În episodul de astăzi vom reacționa la Skibidi Toilet 66. Acum aproximativ 4 zile, băieți și fete, s-a lansat Skibidi Toilet 66, iar astăzi o să facem o reacție la acest episod și înainte să scrieți la comentarii, băieți și fete, dacă vă întrebați de ce n-am făcut reacție fix când a apărut videoclipul, ei bine, fraților, haideți să vă spun de ce. După cum puteți vedea, videoclipul are 3 minute. Este cel mai lung videoclip Skibidi Toilet de până acum și totodată, băieți și fete, este videoclipul care este mai lung și decât unele sezoane din Skibidi Toilet, adică nu știu, cred că e mai lung decât sezonul 15, sezonul 14, are 3 minute, fraților, și sunt foarte multe chestii de analizat. Așa că am lăsat videoclipul până acum, am găsit un videoclip super mișto de analiză unde ne arată efectiv toate secretele posibile și după ce vom reacționa la Skibidi Toilet 66, o să reacționăm și la videoclipul de analiză, ok? Hai să vedem care e treaba. Skibidi Toilet 66, băi și fete, eu nu m-am uitat înainte, nu știu absolut nimica. Am văzut că e ceva cu mai mulți titani, în fine. Mamă, ce se întâmplă aici? Ok. Holy shit, ok, deci este o nebunie maximă aici. Mamă, bă, ăștia au RPG-uri, bro, bazooka. Holy shit, ok. Mamă, ok, deci... Mamă, deci chiar e nebunie. Mi-a sunat telefonul, băi, și fete, scuzați-mă. Oh my god. Bro. Ce? Skibidi. Bro, ce se întâmplă? Omul de știință a hackuit tabletele astea ale lor? Care era treaba? Au fost hackuite alea, bă? Cred că da. Da, mă, cred că... Sau ce se întâmplă? Nu înțeleg ce se întâmplă, băi și fete. Oh my god. Dar eu nu înțeleg ce se întâmplă, adică care a fost treaba cu alea? Probabil o să aflăm, dar n-am înțeles acum. Bro. Oh my god! Bro, da, tot o ia razna. Ăla, de ce merge așa de calm? Bă, ce se întâmplă? Bro, cine e asta? Asta e TV... ăsta nu, e... cameraman woman? Bă, ce se întâmplă, băi și fete? Sunt șocat, ești nebun? Ăla, de ce merge așa de calm? A, ăla era hackuit sau... Bro, what? Uite-o pe TV Woman. A, uite-le pe toate 3, bro, mamă cât de tare. Uai, deci asta chiar e tare rău de tot. Woman TV Man, Woman Speaker Man și Woman Cameraman. Let's fucking go, baby. Ia uite-i, bă, și pe ăștia șmecheri. Mamă, cine e ăla? Omorâți-l, bro. Mamă, te-ai dus, frățiorul. Mamă, videoclipul ăsta are 50 de milioane de vizualizări. Holy shit. Cred că e cel mai cunoscut. Mamă, cine e ăsta? Asta e ăla, the plumber, the plunger, cum îi zice. Let's go. Ok, aici, băi și fete, în mod normal s-ar fi terminat videoclipul. Dar mai are un minut. Hopa, ce se întâmplă? Vine omul de știință. Omul de știință. The scientist, nu? Aia zic. Eram sigur. I-am văzut capul acolo. Mama, alea au dispărut. Ăștia au dispărut toți. Mamă, și ăștia se bagă aici? Da, de ce? Da, și ce dacă se bagă în containerul ăla? Nu mai pot să fie omorâți? Mamă, ce urât se uita la. Bă, nu te mai uita așa urât, frățierul. Că nu ți-am făcut nimic, bro, să te uiți așa urât. Adică chiar n-ai niciun motiv. Mamă, uitați-vă, fraților. Oh my god, bro, unde suntem? Suntem la baza... Unde suntem? Bro, cine e ăsta? Ăsta e The TV Doctor. Băi, ești nebun, eu nu înțeleg nimica, băi, și fete. Deci foarte bine că am așteptat până acum și că are cineva să-mi explice, că eu sunt prost de dau în grupi. Nu înțeleg. Cine e acolo? Oh my god, acolo, bă, băi și fete, am văzut și titlul de la videoclipul la care urmează să reacționăm. Acolo cred că este Titan TV, man. Hai să-i dăm startul, băi și fete. Let's go cu fata asta. Foarte multe secrete, băi și fete, pe care... Ok, mamă, deci acum, băi și fete, mi-am dat seama că eu nu mi-am dat seama de niciun secret, adică chiar sunt prost. Ia uite,
Ok, n-am observat acea lumină. What did TV man say and what will happen next? Ce o să se întâmple în continuare? Subscribe to the channel and press. Hai să vedem, băi și fete, ce o să se întâmple mai departe. Uite, vezi, fata asta zicea că de acolo știam eu, Titan TV man is back. Cine știe? And let's go. Friends, this was the most legendary and Asta a fost cel mai legendar. Dar aici nu-mi dau seama ce s-a întâmplat. I'm so shocked that I can't even put into words how much effort Defuk put into this episode. Deci frățiorul Defuk Boom, ăla care face seria asta, a rupt pe episodul ăsta. And the quality of this episode is comparable to a Marvel film with a budget of $200 million and Pă bune, zici că e un film Marvel. I hope this episode goes down in history. And sorry for this start, I just can't contain my emotions. Episodul o să intre în istorie 100%. The episode begins with a full-scale war of toilets against the Ok, episodul începe, băi și fete, după cum ați văzut și voi, cu un război. And I'm not exactly sure on whose side the battle is taking place, but I think that this is the base of the toilets. Asta cred că este baza toaletelor. By the way, here we see a new mutant with a cap and in military camouflage. Then we see agents who shoot with a bazooka and mutants. Ia uite, bă, ăștia cu bazooka, asta iar e ceva nou. I also noticed a funny speaker man who rides on a toilet. And perhaps the speaker man is from the early episodes where he also rode on a toilet. Ia uite-l pe ăsta. Then we see a ăsta. cameraman worship, and he is very cool and easily kills a crowd of mutants. But unfortunately, he is shot down. And we see an agent with a paralyzing gun and another with an attack gun. Uite, agentul cu armele. Very good team. One paralyzes and the Bun, second. acum, băi și fete, pe mine mă interesează ce se întâmplă cu tableta aia, care era treaba? This weapon is very similar to that of the camera woman, but here the projectile is not much larger. We also see green light. Uite, acolo cred că trebuia să apară agentul. Return to it a little later. And we see that notifications. Dar chiar, bă, agentul n-a apărut, sau? Ia ce asta? The tablet also lit up green, just like that light. But let's take it in order. And we see that the number of this cameraman is 1056. And cameramanul 10.056. Inscription Skibidi, Skibidi, Skibidi. And we see that our titans are killed, but I think that this is fake. Bă, ce prostăți, bă, că nu mi-a dat seama. Băia sunt morți și uite și pe G-Man. Mamă, cât de prost, nu mi-am dat seama. Bă, eu m-am uitat numai la ea, nici măcar n-am văzut TITANII. Bă, TITANII sunt morți. Dar nu cred. Zice și ea că e fake. Și uite și pe G-Man, care G-Man era fake data trecută. Bro. We also see that Gmail toilet is alive and unharmed. And I talked about this in my videos that we will see him soon. Bro. He also has small lasers, the same as his fake had in episode 65. And guys, this is already very strange, except for episode 65. The last time he had such lasers was in episode 38. In episode 47, he already had large lasers. And in episode 57, the same. Aici explică de lazere, de aceste lasere pe care le avea. And in episode 64, they also were small. And it turns out that the Gmail toilet in episode 47 and episode 57 was fake? Or was it just the original? And in 37, 60, 64, and 65, there was a fake? Or is this another fake Gmail? Nu se știe dacă e fake sau nu. Nimic nu e clar, băi, și vede aici, asta zic și eu. Ok, o să analizeze totul. Honestly, the cameraman is not very similar to the one who was in episode 65. I would say that he is more similar to his old version, but maybe I'm wrong. Ok, bun, deci ea zice că cameramanul nu arată ca ultima dată când l-am văzut, arată așa ca înainte. Bă, nu știu ce să zic aici, dacă are treaba sau nu. Why exactly this? It's unlikely that the agents would have written this. Perhaps this message was sent by Defuk Boom, and it was he who was here. And when the agents received the notification, the light here immediately disappeared and the tablet turned green. Da, ia uite, poate a trimis agentul acest mesaj, băi și fete, că în momentul în care a apărut mesajul pe tabletă, s-a terminat aia, cum îi spune, lumina. This frame, we see that here is an image of Defuk Boom from his YouTube channel, which means that it was he who sent this message. And guys, there is some text there, but I can't make it out. But it seems uite, bă, că e alt text aici, dar nu știu. The Titans are down. The Titans are down. Bă, s-ar putea să zic asta. Mamă, da, Titanii, eu nu cred, băi și fete, eu nu cred. But I'm not 100% sure. Write your versions in the comments. Eu nu știu ce să zic, băi și fete, scrieți voi la comentarii. Sunt șocat. Trying to help them in episode 64. But here he's trying to break the spirit of the agents and friends, and this is very strange. But now we know for sure that this photo is fake. And I will have to make another video about this episode since I have just started the analysis. Ok, și a zis că o să facă un nou episod despre chestia asta. Apăsați butonul de like dacă vreți să reacționăm și la ăla, că pe bune, băi și fete, băi, nu poți să faci un videoclip atât de scurt pentru dita mai episodul. Chiar dacă are 3 minute, sunt foarte multe detalii, bro, adică chiar dacă practic episodul e mic, practic e mare, m-ați înțeles? Hai să vedem. Let's go, da. So be sure to subscribe to the channel so that you don't miss this.
Then we see the agent throwing the tablet, and then we see his partner throwing the weapon. Bun, ăsta aruncă totul. No, don't give up. But in fact, the agents got so angry that they decided to kill all the toilets with their bare hands. Ah, mamă, băi, și fete, și ei s-au enervat. Bă, de-aia tremurau, bro. De-aia s-a întâmplat chestia asta așa de ciudată, că ăștia s-au enervat când au văzut că ea sunt morți. Erau, mamă, ce le facem ăștia? And we see how the agents angrily begin to beat up the toilets. Bro. And we see how someone gives our operator a dagger and he kills the mutant. Mamă, deci bă, s-au enervat maxim. But then the same toilet from the beginning of the episode appeared, and he was somehow able to survive explosion. Ia uite toaleta asta. Vine speaker woman și da. And also her boyfriend, the black assassin. Vine și gagica-su, the black assassin. Then we see a useless Skibidi helicopter. But then a camera woman appeared and successfully destroys him. Uite, a venit și camera woman și acum vin faților toate femeile astea. A Skibidi spider appeared on his way, but it was destroyed by its own helicopter pilot. And we see that the TV women controlled him. And now we see our legendary trio in the gathering. And by the way, I said many times in my videos that all the female characters will fight mutants together, and I turned out to be right. And we see how now... Ok, deci că asta a prezis că o să se bată caracterele de femei cu mutanții. Bă, uitați-vă, fraților, deci nici n-a discutat despre asta, să vedem, discută. POV cameraman extended his hand to the speakerman, but in 24 episodes the speakerman offered his hand and it turns out that everything was repeating itself. And everything seemed to be calm. Bă, uitați-vă, băi, și fete, nu zice nimica. Bă, de ce speakerman ăla era atât de calm? Bro, eu nu înțeleg de ce era atât de calm. Ești de bun, mi se pare super ciudat. Eu devine mutantul ăsta. Bă, știam eu că l-am mai văzut de undeva, dacă m-am aduc aminte de el. And it was clear from his face that he was not much in shock. And it turned out that this is a plunger man. And I also predicted his appearance in my previous videos. And all the strongest characters are finally together and two real men shake hands. But suddenly some strange sound is heard. După se aude un sunet ciudat și aici vine omul de știință, băi, și vedeți că a fost văzut. We also see that same policeman from episode 65, a fost văzut. As well as a bomber and a Skibidi scientist. And TV women instantly take their sisters and teleport from there. Ia uite, TV woman își ia surorile și s-a teleportat. And suddenly TV man appear and that's what he said. Get out, idiot. I don't know why he called him an idiot, but it doesn't matter. And the plunger man flies away, and TV man teleports the black assassin with him. And in this frame, we see his face on the screen, just like in episode 64. And this is already very interesting, but as I said, I'll make a separate video and we'll talk about it. Then we see that same TV man from episode 60, and we see how he tries to save all the survivors. And the last cameraman almost reached it. But then the black Skibidi man from episode 62 appeared and uite, a venit asta și a tăiat capul. And TV man tried to blind him with his TV. But he put on glasses, and TV man closed the container with the cameraman and teleported them to the TV man's base. Okay. And finally, we see the TV man's base. Mamă, s-au teleportat la baza de TV man, băi, și fete, asta e cea mai nebună bază dintre toate. Get out! Ieși afară, ratatule. And to be honest, their base is very mysterious. E foarte misterioasă baza lor. We also see that all the characters also teleported here. We also see strange TVs with interference. And we see that the toate caracterele s-au teleportat aici, fraților. Assassin are in this place for the first time, and they are looking at everything. And finally, we see the TV scientist. Uite, omul de știință, asta e cel mai bun caracter. As its own scientist, and perhaps this scientist is the smartest of all. Au zis că fiecare categorie are omul lor de știință și se zice că omul de știință e cel mai inteligent dintre toți. Since the TV man race is the strongest, and he says something to the POV cameraman, and that's what he said. Ce i-a zis? This base confidential. Mamă, ăsta e șeful. Bă, dar ăștia sunt șefii oamenii de știință. This base is confidential. Well, now it becomes clear why no one from the Alliance except TV Man was there. And he has a badge. And if we turn it over like erau this, panicați când au intrat înăuntru. 067. I don't know what that means yet, but perhaps it's a reference because in episode 67 we will see a Titan TV man. We also see some kind of strange wire on the scientist's head. But this is not particularly important. What we see next is a shock. We see a very strong light and it becomes clear who it is. Our favorite Titan TV man is back and he also... Ok, deci am văzut lumina și sora mea zice că e Titan TV man. Bă, nu știu ce să zic. Ce a zis? Ce că a zis ceva, Titanul. Ce a zis? A zis he's back, el s-a întors. De asta vorbește la persoana a treia. El s-a întors. Ca și cum zic eu, bă, Marius intră în cameră, aveți grijă când eu intru în cameră. Ce sunt prost?
He said he's back, but he should have said I'm back. Trebuia să zică I am back, logic. Maybe my hearing is bad. Write what you heard in the comments. But if you take what he said, then there are 3 options. Sunt 3 opțiuni, ia. The first option is that the Boom returns. Poate s-a întors agentul de Boom. The second option is that Gmail toilet. S-a întors G-Man, Perhaps s-ar putea. TV Man watched the Battle of the Titans, and that's why he said this. And the third most likely option is that the Titan Speaker Man returned. Sau Titan Speaker Man, adică iar a fost hackuit ăsta? And it's Nu possible știu. that TV Man keeps angry at him, and I hope we will find out soon. And friends, I will make another video about this. Și o să facă și un alt video. Mamă, băieți și fete, scrieți la comentarii dacă credeți că titanii sunt morți sau nu.